Viața s-a trezit dulceața, am ajuns în Manhattan după 9 mile de alergare. Am oprit la un bagel shop. Ăsta e efectiv paradisul brânzeturilor. Mi-a atât de foame că aș mânca brânza aia cu lingurița. Mamă! Mamă că este și somonul și cream cheese-ul din el. Am terminat de mâncat și un bagel, jumate. Acum am dus spre cafeluța. Ok, cafeluța procurată. Am și schimbat outfit-ul de sâmbătă. Să mă vadă mama de pe Marte. Mama ta e pe Marte. Plec departe. Am ajuns și în parc, mi-a luat doar 32 de minute pentru că n-am găsit intrarea. What? Oh, what are you talking about, man? Ne plimbam și am ajuns de la un eveniment de adopție pentru animale. Rezistă, Tudor, rezistă, Tudor. Am umblat, ne-am plimbat la 27 linii de pași, așa că pauză de croissant. Un strawberry croissant. Băi, incredibil! Ne plimbăm de vreo 3 sau 4 ore, ăsta e al 3-lea sau al 4-lea food festival pe care l-am văzut în New York deja. Am ajuns acum la un block party de la Biro. Biro fiind bere non-alcoholică făcută de Tom Holland. Da, chiar foarte bună. Știi Spider-Man să facă bere. Atât de mult ce vezi New York și câte papa purând de mult, deci mai înainte am luat bere și tort pe gratis. Ne plimbam să mergem să luăm un feribot în drum spre casă că suntem obosiți. Papa cu hot dog. Stăm acum la coadă să luăm hot dog gratis. Nu chiar ce mai hot dog, da? Am luat un cârnaț cu pâine. O plecat cârnațul. Bine clar să merge spre casă, dar să merge cu feribotul. Legit, asta nu e cea mai eficientă metodă de transport din New York City, dar e cea mai frumoasă. Gata, și cu feribotul am ajuns înapoi în Queens. Acum la cumpărături și acasă. Pup!